Că nimeni să vorbească la telefonul mobil. Așa este. Dar, sigur, e un organism viu și se adaptează. Ea se pierde într-o parte, se câștigă în cealaltă. Dacă are inspirație rămâne. Și generozitate. Ați ridicat o problemă importantă la lider, la acest leadership. Eu aș vrea să vă întreb, în condițiile în care ați spus că și în alte țări este la fel, cu politicul foarte intens prezentat, tinerii, că vorbim despre ei sunt cei care, nu e așa, vor culege roadele, vor duce mai departe. Și probabil sociologii spun că orice tânăr sau orice grup are nevoie de un model. Unde ar trebui să căutăm sau să caute aceste modele? Păi, întrebarea nu este unde, ci cât de multe alegeri are, cât de variat e oferta. Pentru că eu nu vreau pentru nimic în lume să se înțeleagă din ce am spus că neg rolul politicului. Dimpotrivă, fără el nu se poate. Țara nu are cum să meargă mai departe fără. Problema este să nu fie exclusiv. Pentru că atunci este ca și cum i-ai da unui om să mănânce toată ziua numai zahăr. Dar el mai are nevoie și de sare, și de apă, și de somn, și să iubească, și să viseze, și să doarmă, și să mănânce, și să-i fie sete. Nu se poate rezuma numai la un element, pentru că atunci e o sărăcire a vigorii acestei societăți. Dacă toată ziua nu auzi decât despre politică, este o uscare a spiritului, asta e o denaturare a lucrurilor. El însă trebuie, acest domeniu, să-și păstreze neapărat prezența predominantă în societate, în rolul de leadership. Cealaltă parte a leadership-ului de care vorbeam e un leadership care are de-a face cu identitatea, cu statalitatea, nu cu caracterul executiv al exercitării puterii politice. Deci eu când vorbeam despre asta nu mă gândeam la parlament sau la executiv, mă gândeam la toate instrumentele care sunt legate de leadership-ul statal. Vă dădusem exemplul lui Havel și al lui Ioan Paul al II-lea. Întâmplători amândoi au fost șef de stat. Dar pot să vă dau exemplul lui Nelson Mandela, care rămâne un fenomen al lumii, nu pentru că a fost președintele Africii de Sud, este exact pe dos. A devenit președintele Africii de Sud pentru că era un model și un brand, ca să-i spun așa, sau o emblemă, un simbol. Maica Tereza, abia dacă a ieșit din găoacea ei în care a stat o viață și a devenit un simbol planetar. Deci nu e vorba numai despre puterea politică, este vorba și de puterea de a influența pe ceilalți prin modelul. Știți cam cum e diferența dintre Gandhi și Nehru? Nehru a fost un foarte abil om politic, de o mare carismă, de o mare prezență și a fost prim-ministrul Indiei, în timp ce Gandhi stătea undeva la munte, aproape ca un pusnic, și din când în când dădea un verdict și toată țara mergea după cum spunea el. Cam acesta e. Da. Știți cum e și regele Mihai astăzi în România? Nu numai că nu are niciun instrument de putere politică, dar nu are nici măcar proprietățile retrocedate. Adică nu are nici măcar instrumente cu care să poată să pună în aplicare ceea ce crede. Și cu toate acestea ne raportăm la el mereu. I s-au pus până și taburi de-a curmezișul pe șosea ca să nu intre. A fost oprit aproape cu mitraliera să nu intre. De ce oare? De ce trebuia folosită forță militară ca să fie oprit? Din cauza simbolului pe care îl reprezintă. N-a avut în viața lui niciun instrument contundent în mână. A avut 60 de ani de răbdare și astăzi când vorbim, încă vorbim despre el. Deși știm prea bine că realizarea cea mai mare a acestui om este faptul că a stat loial unor principii de la care nu s-a abătut. Nu poate fi vorba de altă realizare pentru un om care n-a avut 60 de ani poarta deschisă în propria lui țară. Deci aceasta este, cred eu, ce lipsește. Și tinerii atunci vor avea o varietate mare de modele. Vor putea alege și modelul politic, modelul strict al instrumentului democrației, vor avea și instrumentul economic al libertăților, instrumentul care te face prosper, liber, care îți dă voie să-ți pui în aplicație visele, va avea și exemplul cultural, va putea oricine să dorească să viseze, să ajungă un liceanu sau un pleșu sau un paleologu, va avea și modelul statalității, al identității, să-și dorească să ajungă precum cineva ca regele Mihai sau ca Ioan Paul al II-lea sau... Aceasta înseamnă o adevărată lume liberă. Ne apropiem de finalul emisiunii, dar aș vrea... Nu avem ce face, fiecare dintre noi lucrăm sau avem ca repere
alte sisteme, avem proiecte, nu-i așa? Și suntem totuși la început de an, la început de o nouă perioadă europeană mai intensă decât până acum. Și aș vrea să întreb, care sunt principalele proiecte ale Casei Regale pentru 2007? În ceea ce mă privește pe mine, fiindcă nu pot să vorbesc în numele majestății sale, este că am să continui 3 proiecte. Primul este Orașele României, de care v-am vorbit. Al doilea este inițiativa Europa Regiunilor, adică dorința de a merge în țările mari europene, dar nu în capitale, ci în orașele mici, bătându-le pas cu pas ca un fel de pelerinaj și încercând să le pună în legătură directă cu răbdare, ca, știți cum se întâmplă la un pantalon când se rupe și îi faci, cum se numește, stopaj. Da, fir cu fir de pus înapoi. Știți, asta e o muncă pe care eu pot să-mi permit să o fac, pentru că felul meu de leadership, ca să facem legătura, nu este unul administrativ. Eu nu am răspunderea unui minister sau a unei entități, a unui domeniu, ca să spun că acest lucru mă blochează, mă ține apăsat și că trebuie să răspund unor comandamente, unor planuri, unui buget făcut sau a unor să spunem, strategii. Eu am de făcut o muncă de lungă durată, care durează ani și care este ca un fel de muncă de stupar mai degrabă, de adăugat în fagurii de miere cu răbdare, în plus, peste efortul pe care îl face clasa politică, astfel încât în următorii 30 de ani România să iasă învingătoare. Da. Un proiect nu neapărat îndrăznesc, cât luminos, optimist, înțelept. Da, și stabil, ca să zic așa. De altfel, Casa Regală are 4 valori pe care națiunea română crede, într-un sondaj acum făcut în mai, că le reprezintă cel mai mult: tradiția, identitatea națională, continuitatea și mândria. Da. Am ajuns la finalul emisiunii. Iată, au trecut aproape 60 de minute și aș vrea să am fi avut mai multe lucruri de discutat. Oricum vă mulțumesc că, iată, ați răpit din programul dumneavoastră această oră. Dar este o ocazie și pentru telespectatori și pentru noastră să transmiteți un mesaj, să-i spunem, hunedorenilor, tuturor celor care ne urmăresc acum. Ne cunoaștem bine. Pe mulți dintre ei am văzut în împrejurări chiar directe, hunedorenii ca județ și cei din Deva în mod special. Aș vrea să le spun doar atât, că le mulțumesc pentru minutele pe care le-au pierdut în compania noastră, nu pentru că vreau să fiu politicos cu ei sau să le fac un compliment. Vreau să le mulțumesc pentru un alt motiv. Dacă nu ar exista acest dialog, dacă n-ar exista această confluență dintre noi și ei, eu n-aș avea ce face cu lucrurile pe care le știu sau cele bune pe care le pot face. Numai prin această întâlnire, numai prin aceste puneri împreună a oamenilor, putem să ne dovedim utilitatea. Ori, pentru o instituție care a fost plecată din țară timp de 4 decenii sau 5 decenii, nimic nu este mai important în acest moment decât să aibă ocazia să facă ceva. Da. Vă mulțumesc mult, dragi telespectatori, se încheie prima ediție a emisiunii Confluențe. Emisiune care, așa cum v-am anunțat și la începutul emisiunii, va fi difuzată în fiecare zi de luni până vineri, începând cu ora 16:30. L-ați avut invitat astăzi pe Alteța sa Principele Radu, căruia îi mulțumim încă o dată pentru participarea la emisiune. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Urmăriți în continuare programele noastre informative. Ne revedem marți, așadar la ora 16:30. La revedere!